Salutare tuturor, sunt Cristi și astăzi revin cu un nou episod din seria asta de Bully Scholarship Edition. Sincer să fiu, nu mai știu ce am făcut ultima dată pentru că am luat o pauză de câteva zile între momentul când am filmat ultimul episod și momentul când este filmat acest episod. Bun, hai să vedem. Greaser's Challenge, Jock Challenge, The Big Game. Ok, o să mergem la The Big Game pentru că este singurul disponibil. Este în partea aia la cum se numește, la tocilari, la nerds, la numește cum vrei. Avem viața full, ceea ce este super, deci chestia asta e chiar faină, mă rog, full și încă jumate mă refer, așa nu trebuie să mai mă chinui să dau de nimeni. Ok, bine măcar că n-am lovit-o pentru că ne-a aparent dacă lovești copiii. O cam belești în jocul ăsta, e aproape la fel de rău ca și cum ai lovit fetele. Bine, e top acolo. Oh, ok, that was something. Ce a fost? A fost 360 chestii. Hopa. Bă. Bă, nene, bă. Așa, am oră, stai, ce ore? Chimie, du-te în... Nu mai zic eu chice cu chimia. Așa, du-te, dracu. Stai, de fapt, iau asta. Și asta. Și am plecat. The Big Game, marele joc. Yes, candy from Ohio. You would be a fair queen for me. What the fuck? In that little thong and with those massive piles of silicone. Initially you'd think, who's that handsome stranger? Then I'd walk into the bar, impress you with my suavity. What? My suavability? How suave I was. I'd look up and say, what's a nice girl like you doing in a place like this? Tip e ăsta, frate. Take me to the hay barn. What's that you're reading? Nothing. Nothing. Just some history homework. Cool. Can I see? It's personal. Personal history. Sounds interesting. Yes. Well, you wouldn't understand. Anyway, listen. The big game is today. Operation Trojan Cow is ready to proceed. Operation Trojan Cow. Stai, ce? It's my master plan. Vaca Troiană, really? My spies. Ok, Vaca Troiană să fie. Oh my fucking god, eu nu mi-a găsit asta. Până și eu puteam să găsesc un nume mai bun. De fapt, nu, las, asta e, asta e genial. Vaca Troiană. Does this work? Yes. Rendezvous with my agents in the field. Ok, stai, ce? Ok. Dance in front of Tatum Lock. Oh shit. Ok. Left așa. Ok, what the fuck, bro. What the fuck. Aparent trebuie să dansez. Holy shit. Deci să-mi bag piciorul. Jimmy știe să danseze. Oh da. Look at those moves. Ce mișcări are pe el băiatul. Așa, dați-i bătaie. Holy fuck. Ok, deci acum ăștia or să mă pună să dansez. Ok, frate, ok. Sper doar să nu mă încurc, deși e posibil. Bă, rog, lăsați-o așa. Perfect, de ăștia am trecut. N-am de gând să stau să vorbesc cu voi, așa că hai aceea. Hai că trebuie să ocolesc. Am și o întrebare, nu pot să stau și apoi mă duc așa sneaky-sneaky? Capa, sneaky să fie. N-am de gând să dansez pentru toată lumea, totuși, frate. Ce? Sunt o vacă cu principii. Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment. You're in grave danger of a knuckle. Ce voce ciudată are asta. Here's a ball we've rigged. Get to the shed by the field and swap it for the real game ball. Chiar ok, am făcut rost de... De asta care te mănâncă chestie, nu știu cum se numește. Pudră de scărpinat, cred. What? Trebuie să fac dansul pentru ăștia sau? Ok. Stai așa.
Poate ne lasă dacă îi fac dansul ăsta. Oh, uite și un de-asta elastic. Ce-i drept? Hopa, stai să văd ce face băiatul cu... chestia. Cu mingea. Să vedem ce se întâmplă. Wow, ce tremur! Wow! Man! Ăla încă e întins pe teren. Mamă, și era mișto să fie încă întins pe teren. Pe aici mă duc la următorul. Hei, fete. Here, take this glue bottle. It's full of glue. No shit, Sherlock. Create a sticky situation on the team benches. Get it? Sticky situation. Yeah. Bă, deci tipii ăștia au niște glume de până și veuza mea ar face-o mai bine. Hey, mascot, do that awesome dance you do. Haide. Bă, dar ce naibii, toată lumea vrea să vadă dansul meu de văcuță. Sunt o văcuță fericită. Așa. Chiar din succes. Sunt curios dacă mă lasă în pace dacă mi iese dansul. Ok, ăsta, ăla mă lasă, dar tipul ăsta nu prea apare. Și sincer, nu prea vreau să stau să mă bat cu el. De fapt, ce aș putea să încerc să-l duc, uite, aici? Și să-l bat aici. Aici ar fi cel mai bine. Pentru că nu mă vede nimeni. Gata, s-a dus dracu. Ne-a trebuit să mai fi așteptat puțin. Ok, am pus lipici și aici și acolo. Ok, trebuie să-l fac chiar. X, B, X, goddammit, m-am suturat de dansul ăsta. În ritmul ăsta mă jur că îl învăț și eu. Deci chiar, cât e asta? 5-a, 6-a oră când îl fac? Cred că 6-a, abar, nu contează asta. Mă rog, măcar am scăpat de ăștia. Nu mai e nimeni pe teren, deși bănuiesc că trebuie să o mai fac de câteva ori. Adică am făcut decât două, mai sunt încă două prank-uri de făcut. Not as good as wrestling match. Funny. A rămas tipul lipit pe bancă. Ok, trebuie să vorbesc cu agenții tocilare. Holy fuck that nume. Nu pot să ocole zona. Sau stai, tipul ăsta o să mă pun, o să dansez. Dacă mă pune, dansez, fac urât. Ok, ăsta nu mă pune. Și mai sunt chiar doi aici. Algi. Ok, deci trebuie să mă duc și efectiv să mă piș în sucul lor. Oh, hello, ladies. Ok, trebuie să dansez și pentru voi, frate. Oh, da. Aha. Haide. Vă place cum dau din fund fetelor? Cum să nu vă placă? Vă place, vă place. Bă, de fapt, dacă știți acum, dacă stați să vă gândiți, de obicei, tipii care sunt, deci tipii majorete, sau mă rog, nu știu dacă chiar așa se numește, tipii care sunt în echipe de majorete, sunt luați la mișto. Dacă stați să vă gândiți, tipii ăia
De cele mai multe ori dansează cu tipe bune și din câte am înțeles vestiarul, știți, la show-uri e cam comun, deci da. Ok, da, deci drăguț. Sunt curios de ce n-ai birat totuși sucul desfăcut. There's a rumor that someone is gonna screw up the game. This is too much for me. Opa. Yuck! Like, sicky! Yuck! That's like totally grody! The fuck? Sincer, n-am nici cea mai vagă idee ce gust are. Nici nu vreau să mă întreb. Știi ce? Las-o așa. Mă duc să îmi văd o treabă și holy fuck, ce d-asta. Ok, ăsta e ultimul tip pe care am uitat cum îl cheamă. Melvin, așa. Alright. Mi-a aruncat niște punguțe cu biluțe. Și trebuie să mă duc să le arunc pe teren. Deci e ok. Pentru că nu mai e nimeni. Poate mă alunec singur pe ele. Hoa! Gata. Auzi, dau și o întrebare, ok, sunt ele biruțe, dar ăla nu-i pământ, adică teoretic n-ar trebui când calcă pe ele să pice să fie îndesate în pământ. Talk the final nerd agent. Care ar trebui să fie Ernest, nu? Adică... Nu, nope, e tipul ăla negru, el e Julieta. Holy fuck. Hey, Jimmy! Nice outfit! Yeah, I know, shows off my figure, doesn't it? But enough about me. How do I mess up those jocks? Straight to business, eh? Okay, there's a switch box on the scoreboard on the field. Get to it and switch it. Sounds easy. What will it do? It'll change the text of the scoreboard. I reprogrammed it. You'll like it. The jocks won't. Nu cumva trebuia să fi tăcut? Cât timp au trecut? Aia pe acolo, bun, deci trebuie să mă duc la scoreboard. Adică la chestia care arată scorul și să o pornesc să se întâmple ceva chestie și holy fuck, chiar o să am de dansat o leacă. Asta, adică dacă nu mă duc pe aici, cumva? Habar n-am, cred că o să încerc să mă duc să o colesc. Da, cred că așa e cel mai bine. Adică chiar n-are rost să fac dansul ăla. Oh, hello, ladies. Go get them, guys, ok. Go get them, guys. Jocks play with their balls. What? Oof. Oh, ok, $25 pentru asta. Holy fuck. Bro. Opa. Yeah, who is that gimp? Oh, it's that little squirt Hopkins. Yeah, that squirt Hopkins. You're dead, Hopkins. Yeah, dead, Hopkins. Why don't you stop repeating everything he says and get on with it? Okay. Or he was a tip marshmaker, dar... dodge the balls. Oh, fuck! Okay, deci... trebuie să... Să mă feresc de astea și să le arunc înapoi. Ok, deci două și pică. Haide. Ok, are o țintă destul de bună. Tipul ăsta a picat doar dintr-una. Shit. Ok, i-am picat pe primii trei. Ok, aparent tipul ăsta e mai dur, dar asta a picat în două. Oh, doamne.
No. Ok, deci astea bubuie. Stai. What? Shit. S-a... Oh, stai, a bubuit și a doua în spatele lui. 1, 2, hopa. Nu plec de aici. Oh, perfect. Să știi că a fost chiar de ușor chestia. Bun, unul picat, mai sunt doi. Nu știu de câte ori trebuie să fac asta, să fiu sincer. Sper că de nu prea multe... Venea unul către mine cumva și eu tocmai l-am... făcut praf. Ok, văd că mai sunt trei pe margine, deci probabil că o să mai fac asta încă o dată sau o să mai vină cineva să mă bat cu el, habar n-am. Na, probabil că o să vină Mă, ce dracu, mă, cine tot lovesc acolo? Ok, aparent mai e unul jos acum. Ok, cred că vine cineva după mine. Habar n-am. Haide, no. Așa, da, vine cineva după mine, că am văzut că s-a întors. Și apoi am tras... Oh, doamne, bă, ești nebun? Holy fuck, câte dracu trebuie să-i mai dau? I-am dat deja... Ok, deci am avut dreptate, uite că sunt doi după mine. Shit. Nu! Fugi. Ah, shit, mi-am luat-o și eu. Bine! Nu așa de rău, pe că și-a luat-o el. Oricum eu pot să iau de aici un ăsta, cum se numește, o doză de cola, uite la tipul ăsta și-mi refac viața. Ok, nu o să mai am viață bonus, adică știți, în plus. Stai, l-am picat pe tipul ăla mare și tare din prima cumva. Adică probabil, până la urmă, la câte de-astea se reziste cel. Asta ar fi fost a cincea. Oh, shit. Oh, fuck. Mi-am luat-o urât aici. Opa. What? M-a lovit cumva? Cred că m-a lovit. Ne, cred că asta a fost tot. Îmi place că tipul ăia știe să stea pe lângă el, nu făcea efectiv nimic. Opa. What? Efectiv am făcut... Asta a fost tot? Deci efectiv doar l-am pus și am făcut un pum și asta a fost tot. Oh, Jimmy, you did it! I'm king of the school! Oh, you beat them all in front of everybody! Thanks for your help, Petey. Oh, this is gonna be great! Ok, efectiv i-am bătut pe toți. So here I am, suddenly the king of the school. I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone. But now I guess I'm certainly going to live the good life. Opa! The Fall and the Rise of Jimmy Hopkins, aged 15. Ok, interesant. Deci deja am trecut la chapter 5. Holy fuck! Stai, deci toate grupurile se înțeleg între ele. Holy fuck! Ok, deci stai, prips, jocks, nerds. E cred că ăștia sunt jocks, prips, nerds. Hey Jimmy, what's going on? Everything. I did it, man. I took over this dump. These morons are my morons. That's now. Great. Just don't turn into a jerk. How could I? Hey, baby. How you doing? What you doing later? Just remember, Jimmy, not everybody likes you. Correct. They love me. Well, what about Gary? Gary? Forget about that twerp. Dude, it's me now. I run this place. Ar trebui să nu am o presimțire așa de bună în legătură cu chestia asta. Oh, man, you're bringing me down. Okay. Come on, let's go milk this thing for all it's worth. We might even find you a girl. Când a auzit de chestia asta, cât de rapid a luat-o băiatul. Bun, să vedem. Ok. Hai să lăsăm totul aici. Până data viitoare, eu am fost Cristi.
Am trecut la ultimul chapter din joc, mă rog, mai e încă unul, dar practic ăsta e efectiv ultimul. Ok, am niște flori, luăm un sărut aici. Așa, ca să încheiem cum se cuvine acest episod. Și dacă susțineți această serie și vreți să vedeți mai multe episoade în continuare, mă rog, câte ori mai fi din serie, nu este asta, apăsați butonul ăla de like. Până la vedere, am fost Cristi. Să aveți parte de o zi, bară, seară plăcută în continuare. Bye, bye.